Credeam că o să fiu mult mai liniștită când voi avea mai mulți bani, dar adevărul e că abia atunci a început adevărata mea frică. Când am început afacerea mea, mi-era frică că nu voi reuși. Când am avut, de exemplu, primele mele cliente, mi-era frică că nu voi putea susține rezultatele respective. Când am făcut primii mei 10.000 de euro, știi ce am simțit? Că e prea frumos ca să dureze. De ce? Corpul meu era în alertă continuă, mintea mea nu mai putea dormi. În loc să mă bucur, eu mă îngrijoram dacă luna viitoare nu mai merge. Și am înțeles atunci ceva foarte esențial. Că nu lipsa banilor e problema, ci frica cu care eu am construit totul. Frica aceasta, nevoia asta de supraviețuire care era adânc înrădăcinată în corpul meu. Dacă construiești din anxietate, vei simți mereu că nu e suficient. Dacă îți creezi afacerea din frică, nu contează cât de mult câștigi, pentru că te vei simți mereu în nesiguranță. Și ăsta e motivul pentru care am creat un webinar gratuit. Nu ca să-ți dau încă o strategie de business, ci să-ți arăt cum creezi succes cu suflet, nu cu stres, cu un sistem nervos care se simte în siguranță. Lucrăm cu sistemul nervos, lucrăm cu subconștientul, cu fricile ascunse care te țin în cercul ăsta al autosabotajului. Dacă și tu crezi că e momentul să creezi altfel, înscrie-te acum, intră pe linkul din descriere și rezervă-ți locul. Ne vedem acolo!